Salutare guys, sunteți pe canalul meu de YouTube, adică Alexandru aici și astăzi vom filma un vlog de Minecraft de buget. Pentru că vreau să zic că toate Minecraft-urile sunt urâte, deci toate jocurile sunt frumoase. Oricum, cui nu-i place un joc, nu trebuie să-i dea cu hate sau ceva. Dar cum ar fi să dea ție unul cu hate la jocul tău? S-a părea urât, nu? Ok. Da, oricum la toată lumea i s-a părea urât să să facem primul episod de Minecraft de buget. Dacă vreți să vorbim o serie, dați like, subscribe. Hai să scriem. Și oricum o să fac online. Că eu jocul ăsta mă jucam înainte. Foarte des mă jucam înainte când n-aveam să-mi iau bani de... Nu că n-aveam bani, nu puteam să-mi iau Minecraft. Și... asta a început seria mea. Și... am mai încercat eu joculețul să văd cum e. Hai, prima dată ce oricine din lumea asta face asta. Niște lemn. Nu știu, nu mă aud bine. Ia stai, uite. Stai că nu prea mai aud eu. Gata. Și da, băieți, și că dacă vreți să mai aduc și o serie, nu uitați să apăsați butonul ăla de like. Și mai avem un canal cu frații nebuni, care o filmez mai mult acolo. Luăm niște lemn. După îmi fac o săbiuță. Mă duc, omor niște animale. Bă, animalele seamănă mai mult aici și ea. Uneori e șansă să nu-ți dea. Da, e Minecraft de buget. Oricum e Minecraft de buget, ce vrei mai mult de la el? Așa. A, și o lopată. Am tupărăci. Da, voi dacă vreți și voi să încep o serie, dați like, subscribe și un share. Da. Oricum e Minecraft de buget. N-ai ce să spune mai mult la joculețul ăsta. E de buget. E de buget oricum. Stați un pic, băieți. Da, hai să dăm drum. Uite niște oi, poate să fac pat. Oricum, nu-ți dă nimic ca oile astea de călănă, what? Nu mai jur. Nu o să jur. What the hell? Oricum am înjurat. Dar what the hell? Nu seamănă o jurătură, what the fuck? Hrană. Hai să mergem să ne luăm niște mâncare. Poate cad de porc. Poate cad de porc. N-ai până pe aia. Bă, frate, spawnează și mie ceva. Mâncare e aici. Așa, mă bine? Hai că mă bine. Mai un pic să luăm niște lemn. Oricum eu vreau să fac multiplayer. Că mie nu-mi place să fac single. Asta e beleu. Dacă vreți seria, o să fac serie numai de single. Că opa, ce ziceți voi? Dar oricum, eu o să postez mai multe vloguri pe canalul Frații Nebuni. Pe un craftic cu...
Băgăm patul. Unde știe pătășii? Așa. Niște lemn, că nu prea mai am. Mai am 10 bucăți. Sunt un pic cam obosit, nu o să filmez chiar mult. Chiar pe bune, chiar nu o să filmez mult. Bă, nu spun, frate. Ea care omoară pui care au... Se zice cu aia asta are copii. Nu spor când omori niște ăștia cu pui. Asta nu spor. Înseamnă că e omoră mama. Știu eu, în jur, nu trebuie să... Dar oricum. Înțelegeți voi mâini. Mă, frate, uneori pe filmare se aude așa că mă mișcă, nu știu ce, de fapt nici nu mă mișc. Da, cred că dacă vă place Minecraft-ul ăsta, să filmăm cu ăsta decât cu una normal. Ai, prietenă, ne sunt sătului. Știi și ca de casă. E buneaticu. Într-un fel ăsta e Minecraft vechi. Vedeți? Trebuie să-mi dea pat alb, dar mi-a dat pat roșu. A, nu mă merge să mai așa. Merge cu oricum să pun jos pentru Dana. Știi că nu poate. Hai, bă, caul. Este piatră. A, deci eu pe cu toporul, nice. Mă, what the fuck? Nu găsesc o dată. Îmi trebuie un horn. Atunci hai să iau de aici. Oulu, trebuie pentru un horn. Asta îmi trebuie de sapion. Îmi trebuie pentru un horn. Frumosule. Stai că am găsit iron. E o bucată. O, sărăcii. Scăpare de aici.
Habar am ceva cu atâta dirt, dar nice, să fie acolo. Să fie, dar tu ăla forță, că n-ai oricum n-am ce să fac cu el. Dar să fie și uite câte piatră e acolo. Hai să luăm de acolo. M-a apucat să pe mine în loc că o să sap. Hai să luăm. Cred că am cât de cât de multe. Cred că o să iau cât mă ține picapsul sau nu. Hai, cred că mă ține picapsul. Să am acolo. Am văzut că nu m-a plăcut mult seria de Viking și cred că nu se mai filmează Viking. Mai, că mai are un pic și moare. Bă, cum ai făcut unul de ăștia. Așa. Ah. Eu o să mor, mame, de că mi-e foame rău. Deci mi-a pus sabie, nice. Oricum o să fac una de piatră. Nu mai mergi. Ce am un pickaxe și un topor. Ce ajunge? Și o să mă bucată. Să... Am ce porc. Mă cam sperie unii anime de pe Minecraft ăsta de buget. Găinile n-au ochi. Eu știu o dedicație pentru tine. Dăm cărnița ta, cărnița ta, cărnița ta, că ești dulce rău. Uite de cine vorbeam. Eu sunt de cărnița ta. De ce ți-am cântat așa? Vedeți că n-are ochi. Eu uitați. Ceapă. Eu cumpăram o pereche de ochelari, dar m-a refuzat. Să fie în sufletul ei, că a fost o fată bună. Nu știu, era băiatul o fată, nu știu. S-a făcut? Nice. Fac câteva bucăți. 11.
Până ce face carnea asta, o bag pe asta. Până atunci mă duc să iau niște lemn de stalp. Și o să pun și nu? La fiert. M-au zis bine că nu știu. La fiert. Așa vreau să fac. Forță pe mâncat. Îl folosesc pe ăsta de lemn și după îl folosesc și pe ăla. Bun, mai ok așa. Hai că filmăm destul. Filmăm destul. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și să dați acest video la prietenii voștri să-l vadă și ei. Și dacă nu v-a plăcut acest video, puteți să dați un dislike sau un like. Nu contează. Oricum, v-ați uitat la mine. Cu voi a fost fratele vostru Alexandru, fratele vostru. Pa, pa!